Da, așa peste plovul. Ei, peste plovăr, îți dai plovărul și cămașa jos. Și ți-o iei așa și dansezi. Haide, du-te. Mă, tu mai ești normal la cap. Cum să fac, mă, să fac? Și cu ochelarii de soare. Cu ochelarii, dar fără cămașă. Bine. Și cum să mă îmbrac eu cu ea? Cum dracu să mă îmbrac cu ea, măi, ombre? Hă? Hai, mă, că nu-mi intră, mă. Vrei să nu rup, Giovanni? Nu. Vrei să faci? Hai de spama, mă, că nu știu ce-a pățit aici. Ia stai așa să te văd. Ia să te văd, bă. Ce chipă? Nu, la ce pasă, cum stai? Ia fă o piruetă, învârte-te. Ca un lemur. Ia învârte-te un pic. Acum la spate, mă, nenorocitule. O strici. Ce dracu îi faci aici? Ia uite. Ce pui mei ai făcut, mă? Gata, uite așa. Super. Super. Cum stai așa? Nașpa, deci și schimbă, hai că-ți dăm alta. Care dai alta? Una mai lungă. Lebă de din aia grațioasă. Cum să dau acum așa? No, haide, gata, dă-te jos. Cum să dau acum? Ridic-o în sus și dă-o așa. Ridic-o asta, ridic-o. Nu, mă, de jos, ridic-o în sus și dau-o ca o bluză. Poate rup Giovanni, că aici sper cum o putea viață. Hai, nu, dă-mi. Ce cauți mai? Lasă-l nu-mi pace. Să-ți vrau eu stai ăla. Bă, cum, mă, nu? Mai repede. Îmi probat o țiră, să vedem cum Dacă te probeze cu piciul. la nuntă. De la nuntă, mă, să-și caute rochii. Nu pot să dea jos. Nu poți să dea jos? Îți iei 5 metri în șpiță în curs. Desfă fermoarul ăla de la spate, băi, Giovanni. Da. Ia. Desfă Georgica fermoar de la s-au rupt. Dar n-are, mă, fermoar. Cum să n-ai bă, mă? Ia vino să vezi. Într-o parte, ia, mă, Ia, dă-te în partea asta. Uite. ce fac, bă? Aici. Dă asta jos, uite de aici, mă. Care? Ține. Că trag eu jos, ține de el așa. Ține de bă, părțile alea de aici, așa. Ține, ca să dau jos fermarul. Stai așa. Gata.